câștigă o tonă de combustibil cu Galeria Real. În magazinele participante, 30 de lei se transformă automat într-o șansă la marele premiu. Mai mult... Still hot like fire. Ooh, we still climbing higher. Ooh, and celebrate Zion. We never lose higher. Connect her and liar. We still hot like fire. Ooh, we still climbing higher. Ooh, and celebrate Zion. We never lose higher. All the things that acestui spot. Vermo speaking. Unii doar călătoresc la clasa business. Tu poți să locuiești la clasa business. Vă mulțumim pentru atenție și nu uitați,